Anul școlar 2022-2023 s-a încheiat cu succes pentru elevii din Comuna Ișelnița, care au obținut rezultate deosebite pe parcursul celor două semestre. Alături de elevi și cadre didactice au fost prezente oficialității locale cât și județene. Primarul Comunei, Marius Vâșcă, alături de vicepreședintele Consiliului Județean Mehedin, Ionică Negru, au oferit diplomele celor care au avut performanțe școlare deosebite la olimpiadele la care au participat. Sfârșitul acestui an școlar s-a dovedit a fi un mare succes pentru elevii și cadrele didactice din Comuna Ișelnița. Rezultatele deosebite la concursurile și olimpiadele de pe parcursul anului școlar au fost nenumărate. Meritele acestor performanțe remarcabile se datorează atât elevilor conștiincioși cât și profesorilor care i-au îndrumat și i-au ajutat să evolueze neîncetat la învățătură. Primarul Comunei Ișelnița, Marius Vâșcă, este alături de copii și sprijină demersul educațional al elevilor din comună. Printre numeroasele investiții făcute în comună, infrastructura educațională a fost una dintre priorități. Copiii și cadrele didactice, desfășurându-și activitatea într-o clădire dotată cu tot ceea ce este necesar unei bune desfășurări a actului instructiv educativ. Astăzi am premiat un număr de 15 elevi din cadrul Școlii Gimnaziale Ișelnița, 4 cadre didactice care au obținut rezultate extraordinare la olimpiadele naționale pe țară. Mă bucur că am fost prezent, au fost înmânate premiile, le doresc tuturor multă sănătate, îi felicit pe această cale și fiind și închiderea de an, vacanță plăcută tuturor. Toate acestea au fost posibile datorită unei bune colaborări între autoritățile județene prin președintele Consiliului Județean Mehedinți Aladin Georgescu și autoritățile locale din Comuna Ișelnița, reprezentate de Marius Vâșcă, primarul comunei. La festivitatea dedicată încheierii anului școlar a fost prezent vicepreședintele Consiliului Județean Mehedinți Ionică Negru, care a fost încântat de performanțele copiilor din Comuna Ișelnița. Astăzi am răspuns invitației domnului primar de la Ișelnița și doamnei directoare de la școala gimnazială din Ișelnița, unde am participat cu bucurie la un eveniment extrem de emoționant, unde au fost premiați un număr de elevi care au desfășurat activități mai mult decât școlare și au ajuns la olimpiade pe diverse paliere ale acestora. Am fost surprins să constat că sunt un număr de elevi reprezentativi care au făcut acest lucru. Țin să-i felicit pe această cale, țin să felicit pe doamna directoare, țin să-i felicit pe cei 4 profesori pe care i-am premiat datorită activității pe care au avut-o cu acești elevi și vreau să le urez succes în continuare și să-i asigurăm ca de fiecare dată că de la nivelul Consiliului Județean, atât eu cât și domnul președinte Aladin Georgescu vom fi receptivi la astfel de activități. Îi felicit și le urez succes în continuare. Deși această festivitate a fost despre elevi, profesorii nu au fost uitați, fiind premiați la rândul lor de către autoritățile locale. Suportul necondiționat și vocația cadrelor didactice, dar și străduința elevilor de la școala gimnazială Ișelnița s-au materializat în rezultate deosebite. Domnii profesori au predat, elevii au învățat, autoritățile au fost alături de noi sprijinindu-ne cu tot ceea ce înseamnă resurse materiale și astăzi toți elevii școlii noastre sunt pe podium. De-a lungul anului au învățat foarte bine și o parte dintre elevi au reprezentat școala noastră cu succes la olimpiade și concursuri școlare. Pentru aceste rezultate deosebite, primăria și Consiliul Local au fost alături de noi, oferindu-le copiilor anumite premii. Activitatea elevilor are în spate foarte multă muncă, are în spate părinți care îi susțin și care colaborează cu școala și are în spate, bineînțeles, cadre didactice care îi coordonează. Copiii noștri participă, deja este o tradiție, pentru că participă în fiecare an la diferite concursuri și olimpiade școlare. Anul acesta s-au remarcat 3 elevi din școala noastră la etapa națională a concursului Universul Cunoașterii prin Lectură. Elevii au depus multă muncă, au făcut multe eforturi, s-au pregătit timp de luni de zile, iar toate acestea s-au văzut la sfârșit de an când bilanțul rezultatelor a fost făcut. Să-mi spui, te rog, mai multe cuvinte despre rezultatele pe care le-ai obținut, cât ai muncit și ce eforturi ai depus în sensul acesta. Rezultatele au fost, după părerea mea, foarte bune. Am muncit foarte mult și ne-am dat cu toți silința și a fost o experiență frumoasă și din care am învățat foarte multe.
Cine te-a ajutat pe tine cel mai mult în acest proces? Pe mine m-a ajutat foarte mult doamna mea. Ne-a îndrumat foarte mult și ne-a arătat foarte multe și m-am ajutat și eu foarte mult, adică m-am încurajat singură și am ajuns unde am ajuns. Părinții au jucat și ei un rol foarte important în tot acest parcurs, fiind mândri că au putut să dea în inimile și mințile propriilor copii iubirea pentru cunoaștere și responsabilitatea pentru învățătură. Munca este a lui, susținerea, cred că cam până prin clasa a patra a fost a mea. Am stat în spatele lui în sensul să fie conștiincios și să trateze fiecare materie ca și cum ar fi cea mai importantă. Iar după aceea, când s-a mutat la școala din Eșelnița, s-a ocupat domnii profesori exclusiv dânsi de el. Eu nu am mai stat în spatele lui să-l ajut sau eu știu. A fost efectiv munca lui, a fost conștient poate din respect față de domnii profesori care i-au acordat atenție și rezultatele sunt, să zic, meritul lui și al domnilor profesori. De la cei mai mici până la cei mai mari, elevii au fost bucuroși că vacanța a venit în sfârșit și anul școlar a fost unul plin de reușite. Profesorii, la fel de încântați de ceea ce au realizat copiii sub atenta lor coordonare, au fost alături de ei și le-au înmânat premiile bine meritate. Atmosfera a fost una plină de emoții, părinții fiind și ei prezenți și aplaudând de pe margine cu lacrimi de bucurie în ochi.